N-aveți idee cum le-am desenat sus la poarta raiului. Uite, un moment, am așa un moment care vine salivă. Da, nu e de la salivă, e de la gânduri. Sunt un pic întârziate. Asta este sus la poarta raiului. Care a desenat-o? Care e a doua? Care e a doua, Sofie? Da, asta e. Și zi-mi ce e acolo. E întrebarea. Gata, eu știu. Da, Zi. la poartă. Ce? Da, la poartă cine stă? Bun, a treia, care e? A treia, care e? Asta. Zi-mi-o. Lângă ea un legănel, leagă legănel. Sper că nu așa mi-o cânti. Nu, în fine, ok. Și acum verificăm doar strofele. Ultima. Bine, am înțeles. Ultima? Știu, zi-mi-o. Copilașul când plângea. Copilașul. Copilașul când plângea. Copilașul? Te mai întreb o dată. Dar ce am zis mai înainte? Copilașul când... Copilașul. L, la final. Copilașul când plângea.